găsit la un nou episod. Suntem cu Daniel și cu Ciprian. Salut! Salut, salut! Și astăzi o să facem ruleta. Pentru că trebuie să facem ruleta. Foarte mulți au făcut ruleta și eu n-am făcut și a venit o idee pentru episod. Așa că nu uitați să apăsați butonul de like dacă vă place ruleta și dacă vreți să mai facem episoade. Acum am pornit și... Nu, dacă mai vreți să facem episoade cu mine și cu Daniel, nu uitați să apăsați butonul de like. Și acum filmez și eu. Cine se uită la videoclipul meu, o să vă las link-urile în descriere de la partea lui Daniel și de la partea lui Rareș. Da. În caz că vreți să vă uitați și la ei. Da. Sigur vreți să vă uitați la Rareș, pentru că el are ruleta așa. Da, sigur. Hai, eu primul. Păi episodul meu nu o să se audă, dar o să vorbesc pe episoadele lor. Da. Penny, eu joc Penny. Serios, mă. Acum eu cu ce joc? Ia. Stai, acum să vedem pentru tine. Colet. Mă, n-ai să eu Colet. Bă, vezi că ți-am trimis ce mesaj. Ok, bine, mersi. Colet. Bă, dar ia și tu un skin. Iau și eu. Hai să vedem Daniele. Daniele, ce pic. Dynamite, Daniel. Serios, mă, de ce? Ia skin-ul ăla de la Prorca, de la Power League. Ia ăsta. Penny. Ce șmecher e. Dar să dau fără sunet ca să nu fie deranjant pe episod. Așa. Deci uitați-vă și voi câte trofee am pe Dynamite. Da, ai 10 trofee! Dar nu pot să închid sunetul, din păcate. Asta e, nu pot. Trebuie să las așa, dar o să auziți. Știu că o să se mai audă, dar e de la ruletă. Iariș, tu tot de pe calculator joci. Nu, eu joc de pe telefon. Și cum filmezi pe calculator? E cu obiesul, n-a filmat astăzi, cu obiesul. Deci tot cu ce crezi că filmează? Băi, în primul rând, eu ți-am arătat obiesul, deci mulțumește. Da, sigur. Iau te lăsa să AFK. Da. Ia, acum joc turet. Dăm turet, dăm, bum! Mamă, ce mișto trage tureta. Da. N-am apucat să văd niciodată skin-ul. Da. N-am apucat să văd niciodată skin-ul pe Penny. Da, nici eu. Ca idee, noi acum suntem pe nul, pentru că n-avem toți brawlerii pe Brawl Stars Rap. Da, n-aveam toți. Da, bine, nici pe ruletă n-avem toți brawlerii ca și în joc. Bine, Rare și avea aproape pe toți, că el are 40. Da, eu aveam aproape pe toți. În primul rând, Rariș, tu de ce ai pus la ruletă Dynamite? N-am pus eu am găsit pe un site. Bum! Și de ce? Eu am găsit ruleta pe un site, mă. Iară limba, uitați, iară limba. Ne. Ok? Niște trofei pe Dynamite. Ok, bun. Hai să vedem. Rareș, uite, eu am rank 19, dar am 110 trofee, că am pierdut trofee pe ea. Da, lol. Chiar am 10 trofee. Da, lol. Hai să vedem eu. Și eu am doar pe 10 mai multe. Taci. Te vedem. Ce-i pică Rareș? Frank. Frank e bun pe gen grea. Ia skin-ul de Crăciun. Da, ne punem și pe fotbal. Ia skin-ul la Star Power, că e bun. Că e bun celălalt. Da. Că dacă omor pe cineva, îți primești suc. Acum eu ce iau? Tu, hai să vedem. Cal, tu iei? Ce iau? Cal. Asta, Cal. Carl, nu, de ce Carl? Păi, asta ți-a picat pe ruletă. Ce vrei? Nu-i vina mea. Măcar am skin-ul ăsta. Ăsta e skin-ul meu pentru Hai, Daniele, să vedem. Cred că nu ceva urât. El primul. Bă, e bine. Așa. O să filmăm fără sunet de la Brosas, de la Nos, pentru că ca să fie liniște. Sper că la mine vă auziți.
Sper că nu e muzică cu copyright de la Brawl Stars. Nebunesc. Nu e muzică copyright Brawl Stars. Dă-mi! Du-te tu, că ai mai multă viață. Bum! Vră. Hai că am înțeles! Ce face Ciprian? Băi! Păi nu știam că eu am mingea. Păi Deci tu chiar ai nu ninja. știam. Uite! Păi tu ai venit ninja! Dar nu m-am uitat. Băi! Dar știu, a fost în grămădeală prea mare și de-aia. Eu n-am văzut nimic. Dar băi că am văzut ceva, A bă. fost în grămădeală. Bă, da, ajutați-mă! Ajutați-mă, mă, și voi! Păi da, dar ce vrei să facem noi dacă noi suntem înceți? Da. Păi și tu ești încet, apropo. Rareș, și tu ești încet, Rareș. Păi da, am stat puțin pe loc. Daniele! Nu știi să dai o căcat de pasă! Aruncă! Ai, Daniele! Am înțeles ce, mă? Du-te pe partea cealaltă, Rareș, ca să încercuim. Am că încercuim dacă e. Hai că încercuim Oricum dacă e ceva. E de distracție! De ce ai dat? De ce ai dat pe Brawl Ball? Doamne! Păi ca să jucăm și alte game mode-uri, nu doar Gen Grab. Da, Gen Grab e bun pentru Frank, deșteptule. Păi, Ia de acum acolo. Gen Grab. Vorba și Gen Grab, atâta. Că... Ok, Hai, eu... ce iau eu? Păi, e rândul meu acum, ce iau. El primul. Eu trebuie să joc cu el primul acum. Ok, dar stai așa, eu mă duc prima până la ce mi-au. Iau. Ce? Hai să vedem tu acum, Ciprian. Tu ești pro, Ciprian. Yes! Și Daniel. Stai să-mi schimb și o skin, nu? Toți pro, dă-te încolo, mai mult tot. Tot pro. Altceva. 2 Altceva. secunde. 2 secunde, stai așa că plec puțin de la camera. Mortis. Așteptăm puțin băieți să revină. Au venit? Ce să-mi iau? Armă. Mortis. Acum Vrei să mă schimb? Da, acum pe Gen Grab jucăm. Măcar e... Nu prea știu să nu cunosc. Decât... Eu iau un gem și fug. Păi da. Pe Mortis e bun pentru asta. Bun. Grijă de că te-ai băgat foarte mult. E clona, eram sigur că e clona. Da, și eu. Se rog Știți că invizibil. dacă stai în buș, știți că dacă stai în buș, poți să dai și în gadget. Era să zic că e clonă. Era. Vrea să moare poza mea. Bă, da, Byron ăla dă prea mult. Have a nice day. Abstraction. Have a nice day. Am dat un pic pauză până se termină țin pauză la filmare. Bă, de ce? Că au făcut cățeaua mea prin casă și o bate taica mea și se aude urât. Bă, mi-ai spart florile, nesimțitule, mi-ai spart florile. Scuze, n-ai ce să fac. Ok, măcar am câștigat. Da. Da, oricum jucăm de distracție, nu ne jucăm tryhard sau chestii de astea, jucăm de distracție. Fotbal. Hai să vedem. Hai să vedem. Eu prima dată, Cipriane. Păi da, ce e? Am zis, ce e? Dynamite eu. Bă, și eu ce iau? Stai să vedem. Stai așa, iau... Nu iau poza, hai să iau poza cu valizie. Hai să vedem tu. Tu să vedem. Ce iau? Ia să vedem. Ems. MC? Daniel. Hai să vedem Daniel. Bea, Daniel.
Bea? Da. Da, s-a stat power-ul ăsta și gadgetul ăsta. Acum jucăm pe fotbal. Ce Ciprian? Skin? Nu, vreau să-mi pun pinuri. Ah, pinuri. Și ce chiar acasă, cine fuma, mă? Și nu ce să meargă cu ea. Gata. Ok. Wow, crăușile lor. Ha, și la bueno. Daniel, mișcă-te! Daniel! Tati și am stat acolo. Ce mă duc cu tati? Aolo! Aolo! Ele cu cum când Aolo, Daniele! Tati și am. Nu mai pot. Băieți, că nu mai pot vorbi. Și filmarea ce zice? nu mai pot vorbi. Nu vrei singur. Că nu mai pot vorbi. Că mă duc să mă închid, tata. Da. Ah. Din păcate, băi, da, This is awesome! This is awesome! Yes! da. This is awesome! Din păcate, băi, Daniel nu mai este cu noi, așa că jucăm doar noi doi. Da. Din păcate. Mamă, ce am salvat! Mamă, Măcar am lăsat. Am aruncat mingea cu ultima. mi-e bine măcar. Ia să vedem. Ok, dăm. Biu. Văd că... Bă, dar crăura ne cetinește. Nu, are gadgetul ăla undeva. Mamă. Mamă, ce schemă a făcut! Ce schemă a făcut Leonul. Dă-i kick, dă-i kick. Acum jucăm duo. Deci doar Gingref și duo. Da. Hai să vedem. Eu? Ce? Bea. Eu acum. Ok, eu ce iau? Să vedem. Tu, să vedem. Ce iau? Ia. Vedem? Ce iau? Dynamite, tu. Nu cred! Uite-l aici. Asta Vreau să ți-a iau skill-ul ăsta. Asta ți-a picat, asta trebuie să faci. Asta ți-a picat. Stai așa puțin. Gata. Ok. Nu mă sunt TNT! Îmi place rău, Uite, stai așa. Nu doar niciun pic. Îmi place rău pinul ăsta. Îmi place vocea. Ah. Oh, ia. Dispari! Îi spargem. Mai e și Spike. Stai pe loc! Mă, ce l-am spart? Așa mi-am pus gadgetul de stan. Să vedem care e pe aici. Care ești, mă, șmecher? Am stanul pregătit. Ok. Nu cred, i-am folosit stanul degeaba. Pă, ai folosit degeaba. Stanul. Obstructions. Have a nice day. Stai așa că vreau să sar. Ok. Mă, sunt TNT! Vezi că e acolo cineva care Da, se distrează e Amber. și are nevoie de înțeleg. Da, e Amber. Tâmpit. Amber. Mă, sunt TNT! E Mortis. Mortiș. Dacă îi putea da încetinire și îi da cu gadget. Bun! Hai că ai dat și tu Bă, ultimatul. nu-ți place șorba! Nu-ți place șorba! Mai ai două dale. Și l-a lovit pe Mortis. Attacks in the flash. It tells it there. It is shut up. Sorry, Heather. Said, oh my god. Thanks. Ia uite-l pe ăsta, iară. Vezi, mamă, ce era?
Acolo erai mort. Dă-i! Mortis ăla l-a fi mort. Știu. Lasă-mă să iau pau. Lasă-l, bă. Lasă-l. Hai să ne învârtim. Hai să ne învârtim. Bă. Ok. Hai, că acum e ce iau. Da, acum, hai să vedem pe eu prima dată. Păi trebuie să... Hai, mă, discutule. Hai să vedem. Eu Sprout. Ia tu. Ia tu să vedem. Ce iei? 8-bit. 8-bit. Nu, fuge în ce. Asta e, bro. Asta e, brodere. Ce chestia asta? Ia să nu există virus 8-bit. Nu e un virus 8-bit. Acum jucăm la gen greb. Obstructions. Have a nice day. Dar de ce decât două game mode-uri de joc? Ce? De ce decât două game mode-uri de joc? Păi atâta. De ce? Păi E păroată sau ce? nu e păroate, dar așa e mai bine să fac. Cu două. Doi. Nu vreau să fac cu toate, că nu are sens. Ăștia doi chinezi, ai văzut? Uite, al nostru e chinez și Penny aia avea nume chinez. Da, lol. Uite, are nume chinez. Doi chinezi. Bă, Discord, du-te și bate tureta, că eu mă mișc încet și n-am cum să o bat. Veni eu să repede Gigel. Băi, dar pe mine trebuie să vină. Exact, că tu ai gem. Da, sigur. Păi și tu ai fugit. Bă, mine mă bate ultimata. Du-te și bate-o, că ai ești de aruncător. Du-te și bate ultimata aia. Trebuie să ne ajut și tu. Bă, dar n-am ce să le fac. Nu cred. Deci nu cred. Dar du-te și sparge ultimata. Păi în ce să mă duc? Păi dă-i, că ești aruncat. Gata. Domne, până ai spart-o tu. Păi ce vrei dacă n-aveam cum? Că mă omora. Mă omora Crow și ăștia. Ai fotă. Bă, pe loc, omoară pe Crow. Crow, pleacă. Nu! Încă un sat. Bă, dar încă un hi mă trebuia. Bă, fail. Asta e fail. Acum eu. Hai. Ce? Ia să văd ce iau eu. Eu iau Rico. Ia tu. Și tu. Ia să vedem tu. Amber, tu iau? iei. Amber, nu. Ia eu să joc cu Rico. Wow, so mă pest. Ia, hai să Iau iau. pe ăla cu gemuri. A, da, mă, da! Asta cu gemuri. Aia e o idee, cu gemuri. Hai să iau salpău de viteză. Da. Obstructions. Have a nice day. Asta cu gemuri. Rico. Da, dar din păcate e albastră, nu? Da, dar cum ar fi să fiu și vezi, ca gemuri normale? Vezi să ajut. Am spart-o. Eu am fugit de acolo. Și n-am atac. Da, și cu gemuri Mamă, ce abase. era să-mi dă. Fugi. Aolo. Crow ăsta e mod prea OP. Schimbă trofeele. Schimbă, zi ce iau. Hai să vedem. Eu să văd ce iau. Daryl, eu iau. Ok, ia Daryl și ce iau. Hai să vedem tu. Pam. Pam, voi da pam. Eu iau Daryl. Ăsta de minge o să iau. Ăsta cu mingea. Da, e mișto ăsta. Da, e mișto. Pam, voi da pam. Avem tic. Noi avem tic.
Bă, dar de câte minute filmez? Că eu nici n-am cum să mă... Stai așa, o să mă uit și eu pe meciul ăsta. Am 20 de minute, filmez 20 de minute. Nu știu de cât timp tu, de 20. După meciul ăsta încheie episodul. Da, eu și eu la fel, 20 de minute. Asta e ultimul meci, băi, și închidem și noi pentru că s-a făcut lung episodul. Da. Și cred că este suficient. Dar dacă mai vezi, mai facem episoade. Mai facem. Tot de genul Brawl ăsta. Stars. Da. Și cu Și ruleta. de Daniel nu a ajuns până la sfârșitul Da. episodului. Păcat că Daniel nu e la sfârșitul episodului. Nu a ajuns până la sfârșitul episodului. Da. Bă, dar ce-i rupem? Îi rupem. Îi rupem. Dar ce să facă? Că dacă e să am viață puțin, am heal. Mamă, te-au rupt. Nu, că am heal. Hai să dau heal. Nu, nici nu mergem în bază, că n-au ce să ne facă. Că îmi dau gadget-ul dacă e ceva. Da. Uite ce-i rupem. Hai că dau și gadget-ul aici. Da. Pam, we know pam. Mamă, ce combinație bună. Ok, Da. deci cam atât să... Bun, deci Închid. cam acesta a fost episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Și dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Aveți și canalul Ciprian în descriere. Și Aveți partea lui Rareș în descriere? da. Și o să ne vedem data viitoare. Pa, pa!